Haideți să vedem ce s-a întâmplat în Skibidi toate 69, partea a doua. S-a lansat a doua parte din Skibidi toate 69 și haideți să vedem ce se întâmplă. Ultima dată am rămas aici, fraților. Ăștia se duceau aici, în baza asta secretă. Cred că se duceau în cel mai secret loc din toată baza. Hopa, ce se întâmplă? Oh my god, s-a oprit transmisiunea! Mamă, pentru că dacă vă aduceți aminte, acum ceva episoade a început ăsta să transmită din bază. Bă, s-a oprit transmisiunea, men, dar de ce? S-a auzit ceva? Ok. Mă, ce face ăsta? Ok, bun, frățiorul, titan, cameraman, le dă la aia. Vai, bă, că merită, că-s fraierii. Ia vedeți și joacă pe degete. Hopa. Bă, ăia cumva? Oh my god, băi și fete, mamă, deci voiam să zic că toaletele, Doamne iartă-mă, cameramanii ăștia s-au upgradat rău de tot. Bă, voi vedeți că vine ăștia să-i repare, man? Holy shit, nu mă așteptam la asta. Ia uite-l și pe ăsta. Bro. Oh my god. Ce se întâmplă? Nu! Nu! Bă, ăla o să fie infectat sau ce se întâmplă? I-a zis nu, nu fa aia. Ăla pleacă, ok. Pleacă și ăsta. Nu prea înțeleg ce se întâmplă, fraților. Mama, au venit ăștia, bă, uitați-vă, fraților, cât de mult s-au updatat. Bă, au hârtie igienică, bă, n-are hârtie igienică acolo. Abia ce să uit la videoclipul cu analize. Man. Uitați-vă și la... Hopa. Ce e ăla? Ăsta e un... Băi, asta e ce ăsta? E un jetpack? Sau care-i treaba mai exact? Ok. Bun, bă, băi, și uite, cred că ăsta a fost cel mai ciudat episod de până acum. Adică, sincer să fiu cu voi, nu prea am înțeles ce s-a întâmplat, men, sau care a fost treaba. Hai să ne uităm totuși la analiza asta de la daca. Hai să vedem. No one expected this, but Mr. Boom decided to surprise us for the new year and released part 2 of episode 69. Ia vedeți, băi, Although și this fete. part turned out to be quite short compared to the last episodes, but in any case, I'm very glad that it's still there out. Also, I want to tell you important news. Da, uite, nu prea am înțeles nici ce a făcut aici, frate. Adică de ce i-a dat ce i-a dat lui ăsta, i-a dat puterea lui sau care-i treaba? Sora mea, lasă-mă cu astea și hai să începem. And let's go. The episode begins from the moment the agents made their way to the bottom of the laboratory. But suddenly the recording is interrupted. Bun, începe, fraților, după cum ați văzut și voi, când se termină transmisiunea de la... Asta cred că este Big TV Man, dacă nu mă înșel. Shown large TV man and titans. And I immediately want to say that it seems to me that this episode was not planned right away, since it came out quite quickly and Defuk was clearly in a hurry with its creation, and just wanted to please us with a new episode before the end of the year. Anyway, we can immediately hear what the large TV man said something, but we will hear all the phrases that were in this episode not much later. Ok, bun, și large TV Man a zis ceva, că ați văzut la început, dar o să ne zică ea ce a zis. Then we see that the cameraman dealt with the last Cameraman, ăsta îi omoară pe ăștia, ați văzut și voi. which we also saw in part 4 of episode 67. And we see flying speakers and reinforcements from the Alliance, and the speaker man was delivered. Ia vedeți, băi și fete, mamă, deci mi se pare tare rău de tot că le aduc armele și le aduc reparațiile acolo, man, e insane. And this is quite unusual, and they haven't forgotten about the Titan cameraman, and they brought him a new jetpack with Mamă, un nou jetpack, mamă, cred că ăsta acum e în cea mai puternică forma lui posibilă și And imposibilă. then we Bun. see a very cool ability of the Titan TV man. And it turns out that he can share his energy from his core and Ok, acum vedem această nouă abilitate de la Titan TV Man care, na, își dă energia către heal ăla. wounds and make his allies stronger. Since after transferring the energy, we can notice that the cameraman's core has become much brighter. Mamă, ia uitați-vă, după ce a dat energia asta e mai... Bă, da, e mai puternic. Bă, mă gândesc că nu o să-i repare mâna. And it seems to me that the Titan TV man's abilities are very cheating. And it turns out that the Titans are almost immortal, since now they are not afraid of losing their weapons or jetpack. And Uitați-vă, acum nici măcar nu le mai e frică să-și piardă chestiile, că vine cineva și le aduce, gen, știi? Vine echipa lor și le aduce chestiile înapoi, jetpack-uri, toate also astea. be healed with the help of the Titan TV man core. And I think that the Titan TV man still has some trump cards up his sleeve, and he has other abilities. For example, an energy shield, and perhaps a yellow light that can burn enemies.
And then we see how Speakerman Titan also wanted TV Man to share his power with him. Fraților, de-aia, ok, acum am înțeles, de-aia voia și ăsta să de arăta așa, că voia să-i dea și ăsta putere, a zis nu. But the guys refused him, and not much later you will find out why. Și că și o să ne dăm seama de ce. Eu credeam că doar au făcut mișto de el. Man used a teleport and disappeared somewhere, and the cameraman also flew somewhere. And the Speakerman shook his head, not Toți au contentedly, plecat. and also flew away. And finally, they show us the army of the Alliance. And already in this frame, we can see that they have prepared as much as possible for the battle. Ia vedeți, băieți și vedeți, și după cum am zis și eu în frame-ul ăsta, se vede, bă, că s-au pregătit foarte mult pentru bătălie și se vede că au evoluat foarte, foarte mult, man. Adică uitați-vă câte de au, ești nebun. Since we see that each agent is wearing headphones and the cameramen also have protective lenses. But the most important question is why this cameraman has a toilet roll papers on the belt. Uite, de ce are o toaletă de-asta, are, cum zice, hârtie de toaletă. This is another joke from Mr. Boom, and this joke is clearly related to Skibidi toilets. But we won't go into that too much. But we can also notice an interesting speakerman with two bits, and it seems to me that this is another plunger man only from the side of the speakerman. And it's quite funny. Mamă, uitați-vă, fraților, un nou caracter, speakerman-ul ăsta care e un fel de plungerman pentru că are două bâte. Mamă, da, e insane. And next we see Rambo cameraman with a huge gun. Mamă, Rambo cameraman, eu uitați-vă ce armă are. Bă, sunt foarte multe chestii noi, man. Se vede că în episodul ăsta ăștia mai mult s-au pregătit pentru ce urmează să se bată în episodul viitor. And he has the same gun as Speakerman Titan on his arm. And this guy will easily destroy even large toilets. And within a second we see another cameraman and how he handed over the jetpack to POV cameraman. And on the jetpack we can see the cameraman sign that we saw back in episode 9. And also the headphones, and also this guy has a roll of paper on his belt. Ia uitați-vă, are toate chestiile astea. And this is where the episode ends. Și aici se termină episodul. And I want to point out that even ordinary agents are now very well armed. Each agent has a jetpack and also headphones and protective lenses. Exact, băi și fete, toți agenții, men, acum sunt echipați rău de tot. Pentru că, bă, să știți că, băi și fete, eu m-am gândit la chestia asta. Adică ați observat că, bă, de la începutul seriei, apar camerameni, speakermen și tot felul de dăștia. Bă, dar de când ați mai văzut, frate, o toaletă normală? Știi ce zic? Adică ăștia erau normali, erau speakermen normali, big cameramen, big speakermen normali. Bă, dar toaletele normale au dispărut de atât de mult timp, fraților, adică toate că acum sunt updatate, sunt nebune, rău de tot. Și, na, mi se pare că nici măcar nu e corect, adică e clar că dacă nu se bate vreun titan cu toaletele, ăștia o să moară, știi, speakermenii, cameramenii, toți ăștia, ești nebun. And this is all very similar to the preparation for the final battle. And also the Titans have all Da, băi, și acum să nu o credeți pe fata asta, că ea totdeauna zice asta, zice că ăștia se prepară pentru bătălia finală, a zis asta și acum 2 luni și n-a fost nicio bătălie finală. În fine. Bun, și are niște teorii, hai să vedem. Bun, dar hai să ascultăm să ascultăm chestiile pe care le-au spus ăștia în episod, hai să vedem. Ce a zis ăsta? Find me, mi-a zis să mă găsești. Ok. Stai așa, ok. Let's demolish this place or let's get out of this place. Ok, aici nu prea se înțelege ce zic și e ori hai să demolăm locul sau hai să plecăm din locul ăsta. But why didn't TV Man share his energy with the speaker man? And I have several options why he didn't do this. Bun, și acum ea se întreabă de ce nu i-a dat și lui Speakerman. Bă, eu cred că și-a putut joc de el, pur și simplu. The first and most obvious option is that TV Man didn't forget about the incident that happened. Ah, ok, sau poate n-a uitat de ce s-a întâmplat aici, băi și fete, dacă vă aduceți aminte. 47. When the speaker man broke his screen with a knife, and also TV Man mentioned in episode 67 that this would not happen again. But in fact, I don't think that's the case. Ia uitați-vă, băi și fete, și a mai arătat așa degetul, bă, ai grijă, băi, aha, deci bă, ăsta ține ură, fraților, TV Man-ul ăsta n-a uitat. And the second option is that the energy of TV Man Titan is too strong for speaker man, and his core simply cannot cope with so much energy. Ah, ok, sau poate ăsta e prea puternic pentru ăla, pentru că, băi și fete, eu în continuare zic că cameramenul ăsta e cel mai tare dintre toți. Da, știu că mulți o ziceți, bă, Marius, e TV Man-ul cel mai tare, nu. Cameramenul e cel mai tare după părerea mea și speakermanul e cel mai slab dintre ei, cred. Or perhaps he doesn't need it, since he is not as wounded as the Titan's cameraman. Cameraman also made it clear to the speakerman that he didn't need it. And I'm more inclined to the theory that the speakerman's core is too weak for such an amount of energy. Ok, ea nu crede că ăsta are neapărat boală pe el, crede că pur și simplu speakermanul n-ar putea să reziste cu atât de multă putere. And we can also notice a little smoke from the cameraman's jetpack.
which means that there was a lot of energy that the jetpack could barely withstand such a surge of energy. Ok, și că dacă ne uităm foarte atent la jetpack-ul lui cameraman, iese niște fum de acolo, băi, și vede, adică până și jetpack-ul a luat o raznă, e foarte multă energie. But also write your versions in the comments. But it's also an important point that the large TV man said find me. And at the end of the episode, we also didn't see him, and perhaps he also teleported to the place where the Titans flew away. And it seems to me that soon crazy events await us. And I și că crede că o să vină crazy eventuri. Bă, băi, și fete, eu nu prea o cred pe fata asta la chestii de genul, că întotdeauna zice că, băi, o să fie finalul, de niciodată nu-i finalul. that episode 69 is completely over. And from the new year, we will see episode 70, and there they will show us the continuation of the laboratory and the Skibidi scientist. And I assure you that this episode Da, mă, trebuie să-l mai vedem, uite, a zis bine, să-l vedem pe Skibidi Scientist, fraților, cum l-am mai văzut de mult. crazy, and the plot will change a lot. And maybe you think that in this episode were not many secrets and details, but in fact now we can have a lot of theories, and as always I will do a separate analysis of this episode. And today there was a brief analysis, since I have very little... Ok, bă, și a zis că o să mai fac o analiză. Bă, fraților, mi s-a părut foarte ciudat că nici măcar, adică, bă, doar, ba nu, voiam să zic că mi s-a părut foarte ciudat că n-a apărut agentul, dar nici în episodul trecut nu a apărut. Scrieți la comentarii, băieți și fete, ce credeți că se va întâmpla în Skibidi Toilet 70.